Unde-i ursul? Ursul și iepurașul se joacă vați ascunselea. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unde-i ursul? Acolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unde-i ursul? Acolo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unde-i ursul? Ursule! Poate iepurașul ar trebui să se ascundă acum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Unde e iepurașul? Se ascunde cumva în ceainic? Nu. Sub covor? Nu. În spatele tabloului? Nu. Poate iepurașul este sub plapumă? Unde-i ursul? Se ascunde cumva după lampă? Nu. În spatele cărților? Nu. Poate în acvariul peștilor? Nu. Unde-i ursul? Eu vreau ursul! Așa. Perfect. Sfârșit.